Dumnezeu așa a făcut încât a pregătit-o pe mama mea ca prin ea să intre mântuirea în familia noastră. Ce fain. O imagine foarte clară pe care o am în minte este că mama mea a primit de la Dumnezeu dorința asta să se lase de fumat. Nu știa că e de la Dumnezeu dorința. Până la un moment, să te lași de fumat e un lucru care fiecare om vrea să-l facă. Unii înlocuiesc cu gadgeturi, înlocuiesc cu tot felul de lucruri ca să se lase de fumat, pentru că omul își dorește să se lase de fumat. Dar nu poate. Apropo, că zici aici, nu-ți uita gândul. Chiar săptămâna trecută m-am întâlnit cu cineva care fumea și făcea sport. Și am zis, n-ai vrea să te lași de lucrul ăsta? Și el a zis că nu, că-mi place acum încă, dar recunosc că-s dependent. Și am zis, da, știi că Dumnezeu poate să-i elibereze de lucrurile astea? Și mi-a zis că da, dar încă nu mi-aș dori, acum vreau să mai continui. Și stăteam și mă gândeam că Dumnezeu a făcut lucrul ăsta în viața mamei tale, mi se pare ceva foarte fain. Da, e foarte fain și ce e foarte interesant e că mama mea a încercat să lase de fumat de ziua mea, după aceea de ziua fratului meu, după aceea de anul nou. Avea și spunea, voința, dar n-avea puterea. Nu avea puterea. Până într-o dimineață când mi-a povestit, s-a trezit dimineață și când să pună mâna pe țigară, a spus, ok, ce-a fi de asta să nu mai fumez. Dar a lăsat țigara jos și n-a mai fumat de atunci. Și și-a dat seama ulterior că Dumnezeu îi dădea voința asta. Ca trupul ei să fie curățit, ca să ajungă într-o stare în care să poată primi pe Dumnezeu în inima și în duhul ei. Pe lângă sănătatea pe care ți-o dă când te lași. Absolut, absolut. Apropo, vorbesc cu oameni care au fost dependenți de țigară și spuneau, oricât de multe argumente aș fi avut, că pot să fumez și așa mai departe, acum eliberați așa mai departe, spun în felul următor că nu m-aș mai întoarce la viața de acolo. Da. Și cam asta s-a întâmplat în viața mamei tale. Da, din perspectiva asta, eu știu 100% că Dumnezeu lucra încă de pe atunci.